Bună lume și bine v-am găsit la episodul cu numărul 3, mă, 3. Tot am ucis, am exterminat tot. Bă, unde ce fară? Urcăm sus, că doar nu mergem în jos, nu? Ce, mă, tu mă supraveghezi, mă? Capul lagurile sunt prezente. Capul, ai traps? Ce v-ați făcut de zare? Vă puneți voi cu mine, mă? Da, mai task. Okay, Blasco, we made it past the stopper. Getting there into the cliff wall directly below Deathhead's compound. Take a lot of fucking roads. Vino, mă, încoace. Cum mă, te-a față ascunse alea cu mine, mă? De haxia asta. Ar muri ca doar nu se poate. Da, să merge și camera alăturată. Armură, viață, cap, hai. Că un pic mai sus, luăm armele, tot colectăm, ca să nu avem probleme, măi, pe mai de mult. Așa, așa. Tot să fim pregătiți. Gata. Hai, sus, sus, tot mai sus. Capul meu. Acolo a, te-am ochit. Parcă aș trage la ține. Ăla spune așa, altul spune așa, ce mai vrei ca? Gata. M-am terminat, da. Acum mă duc să iau chestiile alea, cum mi-a sărit în ochi. Atât. Hai, să dăm bătăi. Mai venim alții? Atât. Faci prieteni. Ți-ai supărat un pic? Hey, that's very good, Captain, but there's one more cannon further up still firing at our birds. Ce faci, mă? We started climbing the cliff wall below the castle. Hurry up and meet us at the top. Serios, mă, ce faci, mă? Împușcăm chestia aia? Robotică? Mare? De capul meu. E bine. Bun, acum pare rău că am pușcat. Ok, am citit. Vezi, în super viteză. Trebuie să luăm cap. Așa. Lasă, nu mai arunca pe grenadă. De capul meu. Hai, de capul meu, fugi, mă, fugi. Fugi, mă, aici. Dacă te pui cu mult, te rezolvi problema. Nu, ce de nu se văd, trebuia să te observi. Uite-ți.
Ok. S-a armat cu bagajul, bă. Cine fi atent la ei? Blascovici vine și vă termin. Bine, nu trebuie să... Dar cum vineau ei grăbiți, așa cum vine, ai piscat repede. Hai la baie, hai la baie! Da, stai, mă, duric. Gazoli! Grenade! Da, mă, dacă știu aici, tare prost, mă. Da, uite, mai stresuți. Măcar mai vin. Uite l-am, nu l-am văzut. Care mai vin, ha, îl văd. Ha, hai să văd acum. Da, termină. Pune mâna, pune mâna. Captain. Oh, mă. Te-ai parcătat la cur. Ha, măcar mai bine. Oh, da, aici comoară, mă, diaur. Aoleu, stai că mică, mă, puțin. Aoleu. Rămân, părcă. Se prinde! Ai ce prost, prost ca el n-am mai văzut. Se prinde! Auzi, mă. Pay attention, bear boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. Da, mă. Behind us now is a center pillar of the German army. How you do get up it, master? Private gate, sirs. Important for duty. Well, crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, Private. Următorul cred că o să fie Battlefield, ori 3, General ori death 2, ori 1, He's nearer to us now than he's been ori in years. Some nasty wounds you got there, Private. Be sure to mind that. Deci a început să-mi placă jocul. Știți, atunci când am zis că gata, mă las de Wolfenstein după 2-3 ani, puși, mă, puși, mă! Nu că sunt aici! Căcat rău. Bravo! Ce te gândești? Să sară fereastră, păi sprijin! Ia, mă, deci, puși, mă! Ce s-a întâmplat? Am murit. Vă dați seama, mă? Am murit. Mă doare col. Ha, mă. Te rog să te încarci. Te rog frumos. Dați-mă așa și eu pe scaun ca toți oamenii. Că dea de lag ca la Minecraft. Ne-au subțit lagul. Vă zic, dacă ne-am construit casa, hai să mergem și la război. Cu lagul. Că doar nu se putea. Ce cum stă, liniștit, fără nicio draslă, mic. Ok, mă, te încercam? Nu. Mamă, că trebuie să stăm 5 minute. Ahuda. Check. No pressure, lads. But keep in mind, this may be our last chance. If we don't get death's head now, it is all over. No crime. Hide. Protect the lads on the wall. Covering fire.
something like panică, that? panică! I do not know. Săracul Well nu done. We're okay down here. Uși mă, pleacă! Nu mor iar, nu o să mor iar. Vă zic eu, nu o să mor iar. Almost there, sir. Just keep. Sfârșit. I'm sorry, sirs. I didn't see him coming. Nu mă, lasă-mă să iau arma lui ăsta după aia. That's up to you now, Blazkowicz. Get to the control room and open the gate. Another kid you murdered, General. You counting? One of us is gonna die today. Armurul, ceva, nei, rogi. Aici o venit el, sărac de la multă viață. Cacă capul. Dar nu zic să e bani, să revenim, să viață. Sper că v-a plăcut și episodul de astăzi, la revedere!